Băi, Elica, ce putere are, mă, X6-ul ăsta? Hai să vedem. Ia uite, mă, un alin putere. Salut! Salutare și bine v-am găsit! În sfârșit am ajuns la un număr deosebit. 200.000 de abonați. Băi, în primul rând ținem să mulțumim tuturor, și cocoșului ăsta care cântă acum, ținem să mulțumim tuturor prietenilor care au fost alături de noi, colaboratorilor, partenerilor și, bineînțeles, în primul rând, vouă, pentru că voi sunteți 200.000 și, practic, fără voi n-am fi putut să ajungem la numărul ăsta și, oricum, e vorba despre o comunitate, până la urmă, nu despre un număr. Ați văzut niște cadre drăguțe din OMV mai devreme. Acum, la 200.000 de abonați, vrem să vă anunțăm ceva mega tare. Cei de la OMV vor fi alături de comunitatea noastră și ce înseamnă treaba asta? Ce înseamnă chestia asta pentru comunitate? Înseamnă că fiecare client care va apela la Coasta Des pentru o lucrare o să plece cu un mic cadou din partea OMV-ului. Pe lângă chestia asta, în fiecare lună veți vedea pe toate paginile noastre de social media concursuri, în urma cărora veți primi vouchere de combustibil. Și stați până la finalul clipului pentru că unul dintre voi o să primească niște combustibil. Motul mă roagă de câteva zile să vă anunțăm încă o chestie. Prietenii de la Deomax, fabricate în România, bă, băiatule, asta mi s-a părut genial de la început. Prietenii de la Deomax și ei vor fi alături de comunitate. Și cum vor fi alături de comunitate? Fiecare dintre voi care veți veni pentru o lucrare la Coasta de Est veți primi la final un odorizant. Cred că e momentul să băgăm un X6 înăuntru? Haide! X6, premidiesel N57, 140 și ceva de kilometri are mașina.
un pic. Atât. Deci cum se calează? Se pune o bucată cală jos, adică asta de aici, Care o bagi prin spate și prin iese spate, prin da, asta, și iese prin volant, prin discul flexibil, ca să nu vorbim aiurea. Da. Și mai avem un cocal aici sus, care intră fix pe axa de evacuare și trebuie să se unească jos și sus, ca să fie perfect intrat. Dar de ce ai făcut chestia asta înainte? Păi trebuie să o pun la punct ca să pot să dau drumul la întinzătoare. După ce am desfăcut întinzătoarele, să rămână la punct. Când montez lanțurile să fie în punct, după aia o învârt, îi dau 2-3 rotații și mai verific încă o dată gen second check. Și atât. Ca să nu trebuiască după ce ai de ajuns lanțurile să o pui la Da, punct păi fără să nu, lanțuri, fără lanțuri, asta ar însemna să învârt arborele separat și arbore cu came iar separat. Ok. Și trebuie să am grijă cum le învârt ca să nu lovesc cu pistoanele în supape. Deci primul pas, după Primul ce ai pas, dat da. jos motor și la Înainte să te apuci de desfăcut capac de distribuție așa, o pui la punct, Ok. ca să fie totul pregătit. Asta e cu garnitură? Da. Nu mai e cu silicoi. Și a fugit fraierul, bă. Țineți pantaloni. Da, este ok. Păi nu că au pus piciorul în lui. Aici la mine unde a fost Sulen, crezi. Asta mai avea mult. Nu arată deloc rău. Clientul a vrut să fie sigur. Mașina o să ajungă pe mâinile soției și a zis că bă, nu vreau să am nicio grijă, că rămân în drum cu mașina sau... Deci, domnul, Facem o mică prezentare. ok, ce se schimbă? Avem partea veche, partea nouă. Nu vorbesc despre partea veche, vorbesc direct ce avem nou. Ok, Avem pinionul de sus de la arbore cu came, ok. avem șuruburile de prindere, patine stânga-dreapta, lanțul superior, patinele la fel cu șuruburile de fixare neapărat, pentru că ați văzut că poate să facă un pic de uzură. Pinionul de la pompa de înaltă, șurub, lanțul inferior, la fel, patine cu șuruburi, asta e stropitoarea de ulei, Asta unge lanțul. asta unge lanțul, da. Extra pe lângă... Ar trebui întotdeauna schimbată și avut grijă la ea, pentru că e din plastic și poate să aibă suficiente de punere încât să nu mai ungă cum trebuie. Întinzătorul mic, șuruburi la fel,
și lanțul de la pompa de ulei cu pinion și șurub. Pe lângă astea mai avem toate garniturile necesare, baie dacă este cazul, pentru că nu toate modelele au. Garnitură capac, distribuții la fel, unele modele au, unele nu. Garnitură capac, șaibe de injectoare, adică orice altceva apare, simeringuri și așa. Avem acolo o cutie în care mai avem Mai sunt chestii pe aici. suficient de multe garnituri, da. Și la asta, în sfârșit, la cerințele publicului, nu care avea motorul, Da. Avem garnitură avem de baie, garnitură da. de baie. Asta e garnitura de baie, da. La fel cum am zis mai devreme, nu toate modelele o au. Adică nu toate mașinile au garnitură de baie. Sunt motoare de 2.0 care au garnitură, sunt motoare de 2.0 care nu au garnitură. Sunt motoare de 3.000 care au și care nu au. Adică în funcție de ce găsim pe seria de caroserie, dacă trebuie punem, dacă nu are, nu punem. Asta dădea pe afară deja, uite, vezi că se lasă... Aici n-a dat. Păi uite, asta e tot de ulei și aici n-a dat deloc. Dar aici a dat. Ca și semn la pompă, ar trebui semnul de aici de pe pinion să vină oarecum în drept cu teșitura de aici dinăuntru. Partea asta de lanț, aici vine patina fixă, deci ar trebui să fie oarecum partea mai întinsă, iar aici o să vină întinzătorul. Deci e asta în calcul că partea asta trebuie să fie mai, da. Are niște canale foarte mari aici și trebuie centrată să vină cam cât mai pe mijloc posibil. Prinderile, da. Întotdeauna unul o să fie un pic mai spre margine, dar așa e normal. Se vede odată o urmă aici, la asta, că a venit aici. La ăsta se vede o urmă că a venit aici, adică oarecum central și ăsta, iar ăsta se vede că a fost aici, adică undeva înspre margine. Asta odată aici le-am pus. Astea le-am pus la locul lor. Este sindate cu loc aici. Da. Și astea două, și astea, și absolut toate șuruburile de la ghidaje sunt date cu Loctite. Astea ca să nu se desfacă și astea două ca să nu piardă ulei.
E acum e pusă, da? Da. La locul ei, are ghidaj și asta e semnul. Cala de sus e pusă, e blocat. Da, deci e... Și cala de jos e pusă. La injectoarele astea mai intră apă, condens, apă de afară, indiferent de unde ajunge apa aici. Și ca să nu rămână blocate, să dau un pic cu vaselină din asta. Asta rezistă la temperaturi. Și fiind o temperatură foarte mare aici în zona asta, o să reziste mai mult timp. Și ca să nu rămână vreun injector blocat, îl ungem puțin cu alifie. Avem una bucată corp aici, care are un șurub în față, prindere, încă unul aici și mai este un unul aici. Numai că vine din partea asta, încoace. Și fiind greu, Da, e foarte greu accesibil și... decât să-l stricăm, Da, mai bine dăm jos.
Băi băieți, v-am zis? Nu v-am zis. De fapt nu v-am zis. Nu le-am zis nimica. Băieți, ați tot văzut de-a lungul clipului că avem un coleg nou și ne-am gândit că ar fi bine să vă zică el câteva cuvinte. Brian, go ahead. I'm Brian and I'm from Manila and I'm a Romanian who doesn't know how to speak in Romanian. So I enjoy cars, which makes me happy to be here, and Tell them how old are you? I'm 21 years old. I recently moved here in Romania 2 years ago. The only Romanian sentence I know is nu vorbesc romana, vorbesc doar engleza. Am crescut în Filipine, dar sunt și pe jumătate română. That's it. În clipul ăsta am realizat două chestii. Că am ajuns la 200.000 de abonați și am realizat o distribuție de BMW X6 3000 diesel în 57. Și Hojocărete Bogdan Gabriel a realizat, în urma concursului nostru cu Phaeton-ul, așa zisul Bentley de buget, a realizat 250 de lucruri. Un voucher de combustibil din partea OMV-ului de 250 de lei. Deci atunci când vă dăm o temă de gândire, un comentariu despre ceva anume, să fiți siguri că o să existe un premiu destul de tare. Așadar, în urma acestui clip, am vrea să vedem jos în comentarii chestii tari despre BMW X6 și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!